Bună seara, bine ați venit la întâlnirea de marți cu Livresc. Mă bucur să ne întâlnim. Numele meu este Sebea Mihai și atât în nume personal cât și în numele companiei Ascendia vă mulțumim pentru încrederea în a utiliza Livresc în calitate de authoring tool pentru crearea de lecții digitale. Așa cum știți, tema de astăzi este dedicată modului de utilizare a șabloanelor din Livresc, pornind în special de la șabloanele care sunt disponibile pentru dumneavoastră, șabloane create de colegii noștri în echipe multidisciplinare, să spun așa, care includ atât programatori cât și graficieni alături de designeri instrucționali. Faptul că există aceste șabloane este un lucru foarte important pentru noi ca specialiști în realizarea de materiale digitale, deoarece avem la dispoziție un material pe care, dacă l-am face noi, în forma în care există la dispoziția dumneavoastră, dacă l-ar face fiecare dintre noi, ca să spun așa, utilizatorii Livresc, atunci ar dura ceva mai mult. Și putem folosi practic un șablon care deja există. Evident că după ce ne familiarizăm mai bine cu elementele respective ale șablonului, putem crea chiar propriul șablon. Chiar este indicat, așa cum am mai spus și cu alte ocazii, să stabilim la momentul când vrem să facem un set mai consistent de lecții care dorim să arate într-un mod unitar, să creăm un șablon sau să folosim un șablon existent și să-l adaptăm poate cu elemente personalizate, chiar aspecte simple cum ar fi schimbarea culorilor sau mici setări de design. O să începem să utilizăm unele șabloane care sunt disponibile pe platformă și în același timp doresc să vă atrag atenția asupra unui element foarte important, unor componente foarte importante pe care le regăsim în șabloane și anume diverse setări speciale care pot fi preluate. În acest sens, șabloanele pot fi un instrument foarte util de învățare pentru că analizăm modul în care ele au fost create și elementele de design, culorile de fundal sau elementele de tranziție și alte componente, putând să o preluăm ușor astfel de idei în propriile șabloane. Pentru a utiliza un șablon în Livresc, cel mai rapid mod este să accesăm șabloanele, să vizualizăm șabloanele din modul de lucru din organizator, intrăm practic în editorul Livresc și în organizator, în partea stângă, avem butonul șabloane. Da? Iar aici avem lista cu șabloane. După cum observați, cele mai multe sunt șabloane sub formă de proiect, dar există și șabloane pentru secțiuni. Le puteți observa după iconița din partea stângă. Vă reamintesc că
puteți folosi atât modul de vizualizare listă și modul de vizualizare icoane. Cum vă este mai comod, poate fiecare dintre noi este obișnuit într-un anumit mod de vizualizare. Iar în modul de vizualizare putem observa denumirea șablonului și putem să intrăm pe fiecare șablon pentru a vizualiza. Vedem cum arată șablonul, care este stilul, care este combinația de culori, care sunt elementele de conținut. Am intrat aici pe un șablon care are și inițialele N de la engleză, Aero N Corporate Skyline. Da? Și am observat cum arată acest șablon. Observați că unele șabloane au această denumire engleză, N și RO, întrucât există în unele cazuri și variante în limba engleză și variante în limba română. Evident că aici se pot adapta și în alte limbi, pentru că limba se poate modifica din proprietățile proiectului, atât legat de limba platformei, cât și de limba conținutului. Dar în chestionarele, în șabloanele în limba engleză, este evident mai facil de lucrat pentru colegii din străinătate care utilizează Livrez și care au și la dispoziție aceste șabloane. Evident că pot fi utile și pentru colegi din România care poate preferă să lucreze în limba engleză, poate au cursanți vorbitori de limbi străine sau poate este vorba de chiar lecții de limba engleză. Și eu utilizez Livrez pentru cursanți care sunt vorbitori de limba engleză, în special pentru studenți internaționali, dar pot folosi evident și șabloanele română și șabloanele în engleză, întrucât atât conținutul cât și setările de limbă le pot schimba foarte ușor din proprietățile proiectului. Mai vizualizez alt șablon, Back to School, un șablon mai consistent. Pot să analizez modul în care se comportă conținutul și elementele care m-ar ajuta să iau o decizie. Și eu am folosit la început unele șabloane. Domnul Toma spune că preferă Prima și Safir. Prima, dacă, eu știu, poate nu ați intrat până acum, este un șablon foarte simplu, Roscul Prima, și care vă ajută să creați o lecție foarte rapid. Ca să avansăm, trebuie să urmărim materialul video și bariera ne lasă să trecem mai departe. Mai departe, ca să avansăm, rezolvăm chestionarul și observăm deja cam care sunt elementele de design ale acestui șablon. Dacă, de exemplu, doresc să folosesc șablonul Back to School, voi merge în zona de resurse pentru a crea un director în care să salvez șablonul. Pot să creez aici un director, de exemplu, un director nou, șabloane 29 martie, și aici pot să-mi gestionez propriile șabloane.
Le aranjez întâi, poate înainte de a începe să creez lecția, le modific așa cum îmi este necesar, salvez șablonul pornind de la cel disponibil pe platformă, după care pot păstra varianta originală și pot crea un șablon mai simplificat sau adaptat la lecția mea. Pentru a salva șablonul, îl identific pe cel pe care doresc să îl folosesc. De exemplu, vreau să folosesc șablonul Back to School. Am dat click pe el, un singur click, click stânga pentru a activa șablonul respectiv, iar în bara de sus avem butonul folosește. Și pe acest buton, practic, cu un click pe butonul respectiv, șablonul se duplică și va fi duplicat implicit în zona resurse. Acum avem mesajul că șablonul a fost duplicat, au fost duplicate unul fișiere selectat. Iar în zona resurse identific șablonul duplicat Back to School, template Back to School. Observați că apare și data, respectiv ora la care s-a duplicat, adică puțin mai devreme, 29 martie 18:44. De aici pot să mut șablonul acolo unde doresc să-l păstrez și să lucrez cu el. Selectez șablonul care de data aceasta este creat în contul meu și este proiectul pe care pot să lucrez, iar cu butonul mută, așa cum mutăm și alte resurse, da? Le selectăm și apoi cu butonul mută căutăm directorul unde dorim să-l mutăm. Eu am în directorul acesta Divre seminarul de marți, șabloane 29 martie și cu click pe mută în șabloane 29 martie am creat practic acest șablon editabil de care pot să fac modificări. Da, intru pe directorul respectiv, seminarul de marți, șabloane 29 martie și am acces deja la șablonul acesta. Da, acesta este șablonul cu 5 secțiuni din care una este considerată coperta. Aici avem șablonul. Dacă doresc să folosesc un alt șablon, pot să îl caut și în pagina de pornire. De exemplu, pot să identific aici șabloanele care mă interesează. Dacă, de exemplu, vreau să folosesc șablonul Sapphire, intru pe șablonul respectiv, engleză sau română, Sapphire, Raw School Together, dau un click pe șablonul respectiv pe care doresc să-l creez, să-l duplic în zona aceasta de lucru, în directorul meu șabloane 29 martie și aici pot să îl observ că a fost copiat. Dacă doresc să redenumesc, intru cu click pe el și pot să-l denumesc șablon, să zicem, Mihai 1, plecând de la template Sapphire Raw School Together. Și atunci am acest șablon, da, care conține și el trei secțiuni. După cum vedeți, un alt stil. Acestea sunt secțiunile.
evident că pot să păstrez sau nu anumite elemente, pot să adaug, pot să schimb și adaptez așa cum doresc. De asemenea, puteți să folosiți ca șablon, intru din nou în șabloane, puteți să folosiți ca șabloane și secțiuni. Adică în cazul în care se folosește contul free și atunci există acea limită de 5 proiecte, se poate lucra mai mult cu șabloane de tip secțiuni. Și multiplic un șablon de tip secțiune care este disponibil aici sau pur și simplu export o secțiune din șablon și din șablon proiect și creez un șablon care este reprezentat doar de secțiune. Da, aici avem de exemplu șablonul de tip secțiune chiar pe varianta Sapphire. Da, aici este altă variantă, Sapphire Rose Full General. Imediat să vedem cum facem să folosim această secțiune. Să spunem că dorim să folosim varianta aceasta, Sapphire Rose Full General Use, sub formă de secțiune, nu sub formă de proiect. E aceeași procedură. Selectăm șablonul respectiv și mergem pe butonul Folosește. Da? Sapphire Rose Full General Use folosește, se creează duplicatul editabil pe care avem nevoie pentru a lucra, pentru a crea propria lecție, îl și deschide automat, iar dacă doresc să-l mut în folderul respectiv, la fel trebuie să îl identific în resurse. Îl observ aici, template Sapphire Rose Full General Use, 29 martie, 18:50. Îl selectez, apăs butonul mută. Am aici de căutat folderul destinație care este șabloane 29 martie. Am selectat șablonul, zona șabloane 29 martie și clic pe butonul mută și îl am aici. Da? Template Sapphire Rose Full General Use, o altă variantă de Sapphire, Sapphire. Da? Și acesta este șablonul de tip secțiune. Mai departe, pentru a crea propriul șablon, putem să păstrăm poate varianta originală, deoarece mai dorim să apelăm la ea și să creăm un șablon personalizat. Și atunci ce facem? Dacă dorim să păstrăm și varianta originală, pentru că e posibil să mai fie nevoie să luăm unele elemente din varianta respectivă. Dăm click pe proiect. Dacă dorim să multiplicăm acest template custom back to school și se va crea practic un nou proiect pe care putem să-l modificăm și să ștergem elemente, să adăugăm elemente sau să modificăm ceea ce dorim. Îl redenumim, să spunem, șablon personalizat sau cum dorim să-l denumim și acesta este materialul de lucru. La fel și cu șablonul de tip secțiune. E foarte importantă această diferențiere de lucru proiect versus secțiune, pentru că
putem să lucrăm în secțiuni foarte bine, după care atunci când dorim să finalizăm lecția, creăm un proiect și facem export. În cazul în care se utilizează conturi Pro, atunci se lucrează direct în proiecte și poate uneori doar trebuie să adăugăm unele secțiuni pe care le avem separat. Modificăm și această denumire, să zicem șablon secțiune varianta 1, care se bazează tot pe template Sapphire Raw School General Use. Da? Și acesta este șablonul pe care lucrăm. Mai departe, deja suntem în modul de lucru atelier și putem să facem orice modificări dorim în această componentă. Dacă sunt elemente care nu ne sunt necesare, de exemplu, acest rând nu ne folosește, pur și simplu îl ștergem și lăsăm elementele respective. Da? Dacă, de exemplu, îmi place configurația aceasta așa, care pare mai complexă, nu, cu fotografii și mesaje, pot să o las. Dacă, de exemplu, consider că unele componente nu sunt utile, le elimin. Da? La fel de bine pot să creez propriul șablon. Dacă, de exemplu, plec de la un proiect nou, creez un proiect nou, căruia îi spun proiect nou șablon sau cum dorim să îi spunem și pur și simplu copiem. Da, aici o să dau eu un restart, că dorește să repornim aplicația. Repornesc secțiunea și dacă vreau să creez propriul șablon, pot să preiau anumite elemente din șablonul existent. De exemplu, preiau rândul acesta care e similar cu coperta, l-am copiat de acolo și îl lipesc aici. Da? În zona de proiect. Și practic în acest moment am pornit în crearea proiectului personal, însă ne plecând de la zero, ci preluând anumite elemente din șablon. Cu Ctrl și C pot să copiez și alte componente ale șablonului, da? Doar să fiu atent la click-uri și la menținerea butonului control apăsat și am preluat aceste elemente cu copiază, pe care le aduc în materialul care, într-un fel, e considerat a fi de la zero. Da? Diferența între a lucra direct pe un șablon existent și a crea propriul șablon preluând elemente de conținut este că atunci când avem un șablon proiect, există mai multe setări în proprietățile proiectului pe care le pierdem dacă preluăm doar secțiuni sau dacă preluăm doar elemente de conținut. La fel, dacă avem un șablon secțiune și preluăm doar elemente de conținut, cum ar fi secțiunea aceasta șablon, pe care nu o folosim în totalitate cu proprietățile sale, ci preluăm doar componente, celule, rânduri sau resurse, atunci, practic, nu folosim setările de proprietăți pentru secțiune. Da?
Sunt două șabloane interesante. O să deschid din nou și șablonul Back to School, pentru că iată aici avem o grafică și niște elemente de design foarte, foarte interesante și foarte bine realizate. După cum vedeți, fiecare secțiune reprezintă o unitate sau un capitol. Și în cazul unității 1 avem o anumită culoare și un joc de culori. Fiecare secțiune practic are setările ei de culoare. Vedeți, la unitatea 2 avem albastru, la unitatea 3 este culoarea verde și la unitatea 4 este o culoare aproape de roșu. Da? Și observăm că sunt aceste elemente foarte, foarte atrăgătoare. Pentru că spuneam și în invitația de participare că un aspect util în utilizarea șabloanelor sau un element care ne poate fi folositor prelându-l de la șabloane, îl reprezintă setările speciale. O să vă arăt aici câteva setări speciale pe care fie le puteți folosi în propriile șabloane pe care le creați, fie le puteți analiza pentru a avansa, să zicem, în ceea ce privește abilitățile de utilizare a livresc ca authoring tool. De exemplu, dacă mergem în șablonul secțiune Sapphire Rose Full General Use, observăm că aici titlul este așezat la anumite distanțe, sus, jos, stânga, dreapta. Acest lucru se poate face uneori și simplu, manual, nu cu niște spații, dar aici și într-o modalitate avansată se face prin stilizări avansate. Da? Și aici avem, după cum vedeți în dreapta, sub proprietăți, dacă dăm un click pe săgeata de la stilizare avansată, se deschide meniul de la stilizare avansată. Și atunci, eu dacă doresc în proiectul meu, de exemplu, să pun aici un text de verificare și să folosesc elementele de stilizare avansată, pur și simplu le pot copia, schimb modul de vizualizare a acestor elemente, selectez aceste comenzi, care practic sunt comenzi CSS, sunt niște coduri de programare, merg pe celula text și aici preiau setările respective. Da, trebuie să schimb culoarea la text. Și da, eventual pot să schimb și dimensiunea sau alte elemente. Da, iar în setări pot să modific aici unele valori. De exemplu, spațierea la dreapta, poate vreau să am în fiecare parte 100 de pixeli, da, și la dreapta și la
stângă, 100 de pixeli. Setez și materialul pe centru și atunci am preluat astfel de element. De asemenea, și în șablonul Back to School regăsiți foarte multe setări interesante care ne arată că, practic, într-un authoring tool cum este Livresc, aici nu există limite dacă trecem la stilizare avansată. Evident că dacă mergem pe zona aceasta cu imaginea, observăm că la stilizare avansată avem deja mai multe elemente care pot fi folosite. Da? Le putem analiza în detaliu și putem să le preluăm în unele din materialele noastre. E un șablon foarte atrăgător, chiar vă recomand să-l folosiți. Evident că stilul se apropie, având în vedere fotografiile, se apropie mai mult de anumite vârste și se pretează poate la învățământul primar sau gimnazial. În ceea ce privește propriile șabloane, de asemenea, nu există limite nici din acest punct de vedere, pentru că dumneavoastră puteți să personalizați un șablon existent în foarte multe moduri. Iar aici poate uneori dorim să avem niște lecții care să aibă elemente proprii, elemente personalizate. Nu, poate nu dorim ca șablonul să fie păstrat la fel, pe considerentul că poate îl mai folosește și altcineva, nu? Și atunci să avem lecții care poate să pot arăta la fel. Puteți schimba culorile, puteți modifica, de exemplu, la șablonul Back to School se pot modifica culorile de fundal. Da? Aici avem culoarea de fundal pe celulă. De exemplu, dacă mergem pe o altă secțiune, avem de asemenea o culoare specifică. Observăm că avem și o imagine. Evident că dacă schimbăm culoarea, trebuie să corectăm și imaginea respectivă, adică orice culoare doresc să modific, aici trebuie să fiu atent să modific și imaginea sau chiar să elimin imaginea dacă nu doresc să o folosesc sau n-am o culoare cu care să se potrivească. Da, sunt posibilități destul de ofertante. Dacă mai încercăm, de exemplu, varianta de șablon, spusese și domnul Toma despre Raw School prima. Intrăm pe șablon, îl modificăm și se deschide în modul de editare. Iar aici, de exemplu, avem și elementele de proprietăți ale proiectului. Observăm că avem aceleași culori, adică este o temă modificată pentru că se folosesc culorile inclusiv din interiorul șablonului, adică avem barele cu culorile respective și conținutul cu aceleași culori.
Da? Dacă dorim să schimbăm culorile, de exemplu, verificăm la secțiune ce fel de personalizare este potrivită pentru noi. O să fac acum un exemplu rapid cu două culori, da, un mov și pe interior culoarea de fundal nu se potrivește, să vedem dacă este acest violet deschis. Da, deci avem această combinație de culori, iar la preferințe, la culoarea temei, folosim aceeași combinație. Da, aici la culoarea principală este bara inclusiv cu titlul și la culoarea principală mai deschisă punem această variantă de culoare și cam așa arată șablonul. Nu este o combinație tocmai potrivită de culori, dar am folosit ca să vedeți ca exemplu ce rapid putem personaliza șablonul care există. Și practic pornind de la un element existent, în câteva minute, poate ceva mai mult de jumătate de oră, dar nu cred că mai mult de oră, putem crea propriul șablon. Da, dacă mergem mai departe, culorile sunt cele inițiale și atunci trebuie să schimbăm peste tot. Da, adică aici am schimbat în prima zonă culoarea și evident că trebuie să schimbăm și mai jos cu culorile respective ca să fie tot șablonul gata. Mai adăugăm niște elemente de tranziție și am un șablon personalizat. Da? Chiar și la acest șablon observați că avem elementele de stilizare care apar de fiecare dată când chiar și atunci când facem modificări în materialele noastre. E bine să analizați aceste coduri CSS în materialele dumneavoastră, de exemplu când folosiți o culoare de fundal sau când folosiți un contur sau când folosiți alte tipuri de setări, ele se vor regăsi în stilizare și se pot prelua de aici direct chiar pe alte componente. Pentru un exemplu așa de încheiere, dacă vreau să creez o casetă cu altă resursă, poate cu o imagine care să păstreze aceleași tipuri de setări, fie duplic prin duplicare acest rând sau uneori îmi este util să preiau setările respective și să le plasez pe noul rând. Da? Și atunci automat a preluat toate spațierile, a preluat culoarea, a preluat rotunjirea, a preluat absolut tot. N-am decât să trag resursa din partea stângă și am creat o zonă similară cu zona de sus. Da, pentru că aceste elemente de stilizare sunt foarte utile în crearea unui șablon personal. Da, cam acestea au fost elementele pe care am dorit să vi le prezint legat de șabloane și de modul în care le puteți utiliza. Cu precizarea din nou că există foarte multe componente utile, chiar șablonul în totalitate sau unele părți din șabloane, poate unele secțiuni sau unele elemente de conținut.
Vă mulțumesc din nou pentru atenție și o să trec la câteva întrebări care au fost transmise prin formularul de înregistrare, evident cu precizarea că în cazul în care aveți întrebări pe care doriți să le transmiteți acum în direct la această întâlnire, evident vă stau la dispoziție. Legat de întrebările transmise de dumneavoastră sau de colegii noștri care nu sunt prezenți astăzi, o să trec prin acestea cu precizarea că avem câteva întrebări de genul cum folosești șablonul pentru a realiza o lecție interactivă sau aș vrea să știu mai multe despre șabloanele de pe platformă sau cum se creează șabloanele acestea sau lucruri cu șabloane. Acestea deja sunt acoperite prin ceea ce am discutat. Pur și simplu aveți grijă să modificați toate elementele de conținut. Și așa cum spune și domnul Toma într-o intervenție pe chat, este foarte important să aveți grijă să nu rămână conținut implicit, să nu rămână text care exista în șablon. Am văzut că încă mai există lecții publicate în care se păstrează aceste elemente regăsite în șabloane. De exemplu, lorem ipsum. Da, intru pe material și trec textul meu aici. Da? Iar celelalte elemente, dacă n-am nevoie de ele, le șterg. Sau dacă doresc să modific doar anumite zone de tabel, le modific și am grijă ca în alte componente să nu rămână text, cum ar fi aici subchapter title sau lorem ipsum. Acesta este regăsit prin toate șabloanele, expresia standard în latină. Da, tot așa mai departe, peste tot pe unde există text implicit, să aveți grijă să-l eliminați. Dacă, de exemplu, aici am nevoie de trei elemente pe care doresc să le prezint și vedeți că se creează interactivitatea prin asistenți, pot să șterg o celulă care este în plus și atunci elimin elementul respectiv. Este foarte important acest aspect pentru că, repet, încă mai există lecții care au chiar foarte multe din aceste texte implicite, poate la finalul secțiunii, de exemplu, la acest șablon, am realizat lecția până aici la subdiviziunea 1.2.1, și n-am verificat-o, n-am mers mai departe, n-am parcurs-o înainte să dau export și rămâne la 1.2.1 subdiviziune de conținut, ceea ce nu e potrivit pentru lecția mea sau unul din textele acestea în latină care poate scăpa. Legat de alte întrebări, cum pot crea teste în Livresc? Doamna Olga Balanici, sper că am citit corect numele, dacă nu există diacritice, poate că nu este nevoie, sau cum pot crea teste în Livresc? Avem și pentru această temă, pentru realizarea de text, teste pe bază de chestionare, există un număr de seminare care sunt
disponibile în varianta înregistrată pe canalul nostru YouTube. Pentru a crea teste de evaluare pentru cursanți, se folosesc, evident, chestionarele. O să dau foarte rapid două exemple. Creez chestionare, evident că am nevoie de o celulă care este plasată într-un rând. Am chestionarele în partea stângă și pot aduce chestionarul aici. Chiar putem să facem un exemplu rapid de șablon. Să zicem că nu ne interesează aceste elemente. Vreau să creez un șablon pentru teste. Acesta este șablonul de la care plec și îi spun în zona aceasta de conținut, îi spun test, șablon. Și creez o secțiune sau chiar un proiect care va deveni test. Da? Și în celulă aduc un chestionar. Pot să las titlul, la fel și aici zona implicită să nu rămână cu titlul inițial. Am chestionarul pe care pot să intru să îl editez și pentru a crea teste de evaluare este necesar ca la scopul chestionarului să aleg din lista derulantă evaluare. Asta înseamnă că, spre deosebire de chestionarul de învățare, în cazul scopului evaluare, platforma nu dă feedback instantaneu. Da? Nu arată dacă răspunsul e bun sau nu. În varianta învățare nu poți să mergi mai departe dacă nu răspunzi corect. Și poți să mergi mai departe doar dacă dai răspunsul potrivit. În varianta evaluare poți completa toate chestionarele, iar la final, în acest mod, apare și procentajul de răspuns. Da? De exemplu, aleg un chestionar cu un singur răspuns corect, întrebarea 1, corect, greșit. Da? Și mai adaug un chestionar cu un singur răspuns corect, aici întrebarea 2, la fel, corect, greșit. Greșit. Și bifez răspunsul corect, evident, doar unul din ele, corect, și aici pot să vizualizez chestionarul corect, pot să verific, observ că e răspunsul corect, merg mai departe, corect, și după ce am continuă, mi-apare procentajul chestionarului. Da? Iar nu intru acum în detalii, repet, sunt seminare disponibile pentru modul de utilizare al chestionarelor în acest fel și puteți afla mai multe despre modul în care se setează opțiunile specifice pentru chestionarele, în special cele cu scopul de evaluare. Da, se pot pune mai multe chestionare în aceeași resursă, spunem galerie de chestionare. După cum vedeți aici, avem un chestionar cu mai multe întrebări, care chiar pot fi și întrebări de mai multe tipuri, adică pot să pun un singur răspuns corect și mai departe una cu plasare, mai departe una cu alegere din listă, selectare din listă și așa mai departe. Și am mai multe chestionare aici. Sau aduc un chestionar în celula care urmează. O chestiune care este foarte relevantă aici,
aceste chestionare de evaluare sau în cazul chestionarelor de evaluare putem observa procentajul răspunsurilor corecte doar pe calculatorul pe care se realizează testul. Adică, practic, cursantul este cel care are un fel de autoevaluare, să vadă ce a rezolvat corect din chestionarul respectiv de evaluare. Noi, ca evaluatori, cadre didactice, profesori, formatori, avem nevoie de utilizarea acestor chestionare, acestor proiecte pe o platformă LMS cu standard de SCORM, care permite această monitorizare și feedback-ul. Practic, varianta optimă de utilizare a unor lecții de genul acesta realizate inclusiv cu livresc, cu standard de SCORM, care pot fi exportate și încărcate în platformele LMS. Întregim tehnologia prin combinația aceasta dintre LMS și lecție cu standard SCORM. Și atunci, dacă avem lecții sau teste de evaluare pe care cursanții le parcurg prin intermediul unui LMS și nu prin intermediul unui simplu link al lecției, atunci avem și feedback-ul și monitorizarea și toate elementele care țin de parcurgerea lecției respective. Practic, într-un LMS observăm cine a parcurs lecția, ce procent din lecție a fost parcursă, a parcurs 50%, a parcurs 60%, a parcurs 100%. În cazul chestionarului de evaluare, ce procentaj au avut răspunsurile corecte, care au fost răspunsurile corecte, unde nu a răspuns bine. Deci putem să vedem și care sunt, de exemplu, deficiențele cursantului X sau ale cursantului Y, unde mai are de lucrat. Da. Altfel, poate și evaluările acestea simple în afara LMS sunt utile inclusiv pentru autoevaluare și pentru fiecare cursant să știe ce mai are de îmbunătățit. O altă întrebare așa legată tot de unele aspecte tehnice este cum se poate publica lecția. Dacă acest proiect este o lecție pe care doresc să o public, intru pe proiect, am în stânga meniul de lucru pentru proiect, secțiunea asistenți cuprins, preferințe, metadate și statistici și butonul exportă. Cu clic pe butonul exportă apar variantele de export. Așa cum spuneam înainte, dacă am un LMS și vreau să încarc lecția pe acel LMS și cursanții să o acceseze pe baza contului și accesului pe care îl au la fiecare curs, putem stabili la ce curs are acces fiecare cursant, sau publică în bibliotecă, sau varianta descarcă pachet simplu HTML pe care poate dorim să îl folosim pentru publicare personală sau pentru utilizare offline. Da, putem să o utilizăm și în felul acesta. Și cu click pe butonul exportă în bibliotecă, se exportă materialul și aceasta este varianta finală, varianta care poate fi folosită de către cursant. Da, exact ce aveam mai devreme. Evident că aici trebuie să schimb setările temei ca să corespundă culorile. Da, deci acum proiectul a fost exportat pe raftul propriu.
Dacă mai departe doresc să public lucrarea, să public lecția în biblioteca publică, am butonul Cere publicare. Clic pe Cere publicare, trimit o cerere de aprobare către echipa noastră, către noi și după unele verificări se poate publica în zona publică în care poate fi accesată de către oricine. Ce tip de atașamente pot integra în lucrul cu șabloane? Practic, șabloanele devin proiecte și putem atașa o serie de fișiere. Sunt foarte multe tipuri de fișiere pe care le putem atașa, adică cel puțin cele uzuale, cele standard, se pot atașa. De exemplu, aici aducem un atașament, fișiere Word, fișiere PDF, fișiere PowerPoint, fișiere Excel, de exemplu, care pot fi foarte, foarte utile în anumite lecții. Intrăm pe resursa atașament, schimbă fișierul și de aici atașăm ce dorim. Un material Word sau un fișier PowerPoint, da, de exemplu, intru și eu aici și atașez un fișier PowerPoint. Da, preia platforma și poate fi mai departe descărcat de către cursant. Astfel vizualizează materialul, intră pe el și deschide fișierul, poate salva. Uneori sunt utile aceste fișiere, alteori trebuie folosite cu atenție pentru că în momentul când avem un fișier atașat, cursantul iese din lecție și să nu riscăm să renunțe la parcurgerea lecției. Poate e indicat, de exemplu, să avem un astfel de fișier la final și nu la început. Dar aici depinde de la caz la caz de necesitățile fișierului în lecție. O altă întrebare este legată de folosirea la clase cu predare simultan. Aici doamna Nochi Melinda, nu știu dacă este cumva prezentă. Ideea ar fi că în linii generale un material livrez colecție digitală poate fi folosită atât în varianta asincron, creată pentru a fi studiată de elevi, de cursanți la acasă sau în timpul disponibil, în timpul liber, iar cadrul didactic, fiecare dintre noi poate folosi o lecție creată special pentru a fi prezentată la clasă în timpul predării la oră, la disciplina pe care o predăm, o gestionăm. Acum nu știu dacă întrebarea poate se referă la alte modalități de predare specifice învățământului preuniversitar în care avem două clase la care se prezintă simultan. Dar putem adapta în funcție cumva chiar și de alte tipuri de materiale pe care le folosim. Așa cum folosim o altă resursă, putem folosi o lecție digitală cu mult mai multe caracteristici. Și încă două chestiuni. Avem o întrebare, iarăși o să
verific dacă cumva este imediat domnul Morozan, care dorește o ofertă personalizată pentru un grup de 35 de cadre didactice. Există și varianta academic 50, o variantă foarte bună pentru grupuri mai mari. Eu am comunicat colegilor și vă vor contacta și, evident, pentru toți participanții, de fiecare dată când există, eu știu, întrebări legate de participarea mai multor cadre didactice într-un proiect sau dorința de a se folosi de către un grup mai mare cu posibilitatea de a participa împreună la realizarea proiectelor, de a împărți proiectele și de a realiza lecții colaborative, evident ne puteți contacta și vă comunicăm cum putem proceda cu astfel de oferte personalizate. O ultimă întrebare tehnică legată de posibilitatea de a adăuga instituția la care lucrăm după ce am făcut înregistrarea pe platformă. Acum nu este posibil. Ar putea avea la un moment dat o anumită relevanță, dar la acest moment nu se poate adăuga instituția în contul pe care îl aveți. Dacă mai există întrebări din partea dumneavoastră acum în direct. Da. Există întrebări? Am văzut că era la un moment dat o intenție. Tot în regulă la acest moment? Sper că funcționează bine sunetul la mine. Da, mulțumesc și eu. Avem mai multe mesaje de mulțumiri și vă mulțumim și noi pentru atașament, pentru încredere, pentru efortul pe care îl faceți, că nu e la îndemâna oricui să aloce timp și energie pentru a crea lucruri noi. Și mulțumim și doamnei Natalia Misa, care ne transmite, mulțumesc că existați. Vă mulțumim foarte mult și vă așteptăm și la seminarele următoare și sperăm noi foarte curând cu noutăți. În următoarele două săptămâni vă vom comunica și o surpriză, o schimbare foarte utilă care cu siguranță vă va bucura. Mulțumesc pentru participare și în nume personal vă doresc o seară plăcută și să ne revedem cu bine. Reclintarea lecțiilor la alții, nu? Așa, era o întrebare pentru mine, nu? Lăsăm surpriza să se materializeze și discutăm imediat ce avem noutățile bifate. Da. Mulțumesc încă o dată pentru participare, pentru interes
și vă doresc toate cele bune. Seară plăcută!